ποθείς αξιοθήνε του μεγάλου αγγελικού σχήματος. Ναι, του Θεού συνεργούντος τιμιε Πάτερ. Γύρετε την κόμη της κεφαλής αυτού. Se năștea un monah, monahul Lazar, care avea să trăiască doar pentru Hristos. Pentru el părăsise toate ale lumii. Avea 27 de ani și întreaga viață înainte, o viață din care nu va fi risipit nicio clipă. Jurase curăție, ascultare și sărăcie. Cine poate înțelege gândurile celui care a întors spatele lumii, adică datului firii? Calea monahală nu are drum înapoi, doar înainte, spre împărăția cerurilor.